Dragilor, dacă printre voi se află persoane care au dus dorul Bălții Sultan, vreau să vă anunț că vineri, 7 martie, vom da startul noului sezon de pescuit 2025 cu 2500 de kilograme de crap și 2000 de kilograme de caras. Vă asigur că va fi un sezon plin de surprize și premii de fidelizare, însă toate acestea le veți afla vineri, 7 martie. La noi lucrările deja sunt în toi, ne pregătim intens pentru deschidere și pentru că nu aveam cum să nu menționez și haterii mei, dragilor, vă aștept vineri la cântar. Scrieți-mi în privat să vă anunț ora începerii, așadar să avem un an bun și abia aștept ziua de vineri să vă urez fire întinse în noul sezon.